Sos tzatziki. Se curăță de coajă și de semințe un castravete de seră. La noi în magazine îi se spune castravete Fabio. Se dă prin răzătoare, eu îl dau prin răzătoarea mică și se stoarce foarte, foarte bine. Se adaugă peste 200 de grame de iaurt gras. Se adaugă condimentele, eu de data asta am folosit un amestec de condimente din comerț. Dacă vreți să-l faceți proaspăt, se pun ceapă, usturoi, sare, mărar verde și seamă de lămâie. Este foarte bun lângă aproape orice preparat gătit în baie de ulei. Mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!